Și la fel și ce mai e ca să aveți, adică am să Asta. Ce drăguț! Aaaa, rochița mea. E al meu. Ce nebună e. Te pup, Dani! Iată pachetul? Ce mișto e asta. A? Da. A cui? Iată? Da, mi-a trimis masca de dormit. Ba da, cred că a uitat. Că Ca să-mi distrag atenția să plec de la monitor din cauza asta. Ți-a pus pachetul. Chiar nu trebuiau papuci. astea. Papuci, ăștia Sunt pentru de baie. Da. De la cine? De la Denisa. Te pup, Deni. Da? Ia să vedem. Ce eu vin și Să vii mâine la cumpărături dacă poți. Și tu, Robert, și prietenele mele, dacă poate vreuna din voi să vină, ar fi ideal. Uitați-mi la ea rochia, dar nici n-am știut. E rochia mea. Da, de ce? Am uitat-o la ea, da. Și tu ai băgat-o acum? Mi-a trimis-o. Ai și ți-a mai pus. Sunt niște... Nu ceva de flori. Ce ai făcut? Nu-i ceai, mă. Nu-i ceai. E altceva. E altceva. Ce frumos e. Da, și eu acasă. Dar nu mi-a trimis scrisorico. Deni, nu mi-ai trimis scrisorico. O, ce frumoasă e asta. Vai. O, ce frumoasă iconiță, așa. Porțile raiului. Ce drăguț. E ca în altar aici. Fecioara Maria. Papus de baie. Chiar mare, Papus nici de asta la baie. Fecioara Maria. Și asta ce să spun Mască la de ochi. dormit. Că nu cumva... Să nu cumva să le șim, că nu pot să Și așa n-avem de-astea. Trebuie. Deni, dar trimite-ne poze cu tine și scrisorele. Nu e. Asta e gel. E duș. Da. Săraca, ca să nu-mi trimită rochia simplă, ce zăpăcită e. Și ala ce? Acum? Șampu. Hai, băieți. Bine, s-a vedea. Că asta e fete. Dar îmi place iconița. Și mie îmi place. E ca altar, așa. Așa trebuie să o țin deschisă. O pun acolo la am rotundă și cu ușițele astea așa, dar de purtare. Mai sare. Dar nu trebuia să-i deranjeze. Trebuia să-mi trimit rochița, așa atât. Uite că nu-mi dă niciun mesaj, frate. Dar e frumos, mă, hai. E frumos, domnișoara Larisa, să nu-mi dați mesaj. Să-mi spuneți de ce sunt vinovată și să nu-mi dați rep. Hai. Dar mâine swap să spun în direct. Că de ce nu ne dă rep? Vreau motiv. Și o scriu și în seara asta într-o cerere. N-ai șampun? De ce ne pedepsește? Pentru ce? Mă pedepsește pe mine, în general. De ce mă pedepsește pe mine? Ce-am făcut? Te erai cel de duș. Dar ce nu spune motiv? Din cauza asta, doamna Maria, și gata. Ce? Pentru altul, ce treabă avem noi? Care n-am făcut pe lucruri. Mulțumesc sau de joc, nu trebuie să ai piesă, nu faci praf. Da? Și așa n-am Atunci facem rele și plecăm acasă. Ce mișto miroase. Da. Păi, domnișoara Larisa trebuie să supărați pe Robert, dar Robert nu este, nu trebuie să răzbune pe noi. Nu știu ce să răzbune pe noi. Vezi? Și-a găsit jucărie. Ce zăpăcită este. Dar chiar îmi trebuiau protecții pe mulțumesc, Denisa. Cred că m-ai auzit pe aici, că am nevoie. Da, nu avem cum altfel. Ce ai văzut? Deni, să vii mâine la cumpărături. Sau una din prietenele mele, vă rog, dacă puteți să veniți la cumpărături. Vreau să vă dau niște sfaturi. Scoateți-mă afară la ea. Uită pâinea. Păi, da, Nu? am stat de 5 ori de zile aici, ne-am trudit ca porcul. Am urmat porcul, ne-am făcut și de râs, de lume și acum plecăm. Ei, nu mi-e așa la mână să plec. După ce
dai tu, nu trebuie să-ți cer, trebuie să te simți. Și noi stăm jumătate de an ca proștii, nu? Și vine ea și din coadă jumătate de an. Păi, e convenabil să dea ăia jumătate de an masajul meu. Și să plecăm acasă. De-aia mă enervez eu și n-aș pleca. Păi da. Nu-s așa, știi, mai tăioasă. Păi ce să plecați ca pline? Mai vreți să pline molim? Păi nu? Pentru 4 luni? Nu mai plec dacă nu. Da, ce să mai vin și pe mine să te trudească. Păi, După ce m-am trudit eu și m-am făcut ăștia cu ușor. acum când e mai ușor? Păi da. Acum pare că ne-a mai temperat, ne-a mai controlat, ne-a mai controlat. Și până am plec în competiție? Ce așa? Am zis eu că stau până am plec să mie măta. Și încă jumătate. Aoleu, dacă ar veni doamna Gabi, ce-ar fi? Chiar pune pe toți la punct. Linie! Preț! Nu stau de bani, că nu am de ce vrei prost. Mami, tău e directă. Crezi că cât aș vrea eu? Normal. Păi da, mie așa îmi place. Dar mie îmi place așa. Până și lucrurile astea. Da. Nu, gândește Mai foarte bine. acoperite. Nu, dar nu se... Da, că ea Nu spune se mie, reține. eu aș vrea să Deci vină, ceva eu aș vrea să vină, numai ca să vadă ce vele aici, Da, ca să nu mai știe. spună mie că, să nu mai spună mie, nu, lasă. Dar n-a adus totul ca tu a adus. E imposibil să fiu adus. Tu abia ce dai spre acolo. Doamnei Maria de la familia Mihai, Mihaela și bunica. Ah, de la bunica. De la bunica am primit pachețe, ia uite. Sunt poze chiar. Poze, Ia să am vedem. zis că trimite poze. Ia să vedem. Și un bilet. Cocoșel. E cocoșelul Laurențiu ăsta. Marianita! Da! Hai să vezi cocoșelul Laurențiu.